Dați subscribe și like pentru mai multe videoclipuri de ale mele. Vizionare plăcută! Salutare toată lumea! Eu sunt Dezastru 23 și astăzi ne vom juca PvZ Heroes în loc de seria asta cu Roblox pentru că mi s-a resetat contul. Și acum trebuie să fac alte serii în care trebuie să fac o aventură, în care trebuie să câștig, în care trebuie să protejez vălureni de boss fight. Așa că o să începem în forță. Dacă mă întreb bine, de ce începem în forță? Câți ani mă întreabă jocul? Ei bine, uitați. Gata. Acum, hai să începem! Vrea să atace vălureni în robotul său. Nu vreau niciun intro. Oh! Așa? Bam! Go! Haide! Așa, da! Mamă, zic că dăm Crash Royale. Trisurile! O, așa, da! Și? Na, folosește... Și ce-a făcut? A apăsat nu atinge, ca plantele mele. Ia să o dă, nu-i așa. Gata! Și să vezi ce o să-ți spun în mijloc. Na! Ha! Ce mai zice cu... Și... Acum înlocuiesc. Nici nu mă las să-l pun. Așa. Nu mai am Sorinel. E? Și? Plant food effect. Oh, nu. Punem așa. Alabara portocala. Și? Bă, de ce nu mă lasă? Oare trebuie să pun? Hai să punem acolo! Și... Gata, mă! Gata, l-am distrus! Ce-mi dă? Ia să vedem. Tu ce vrei? Lasă-mă că vreau să colectez ceva aici. O clipă că... Așa?
super bloc. Dacă luăm damage, avem super bloc. Lasă-mă! Lasă-mă să joc aici! Și? Și? Vom pune un repeat. Scrieți-mi în comentarii ce să aleg. Așa. Și fain. Mama o să dea cu steagul. Ia să punem unul. Unde ăla? Și unde ăla? Fight! Nu! Mai are un pic din viață. Și foi. Așa. O. Nu! Da! Da! Ia să luăm de aici cartonașele. Varză, pisică și ce-s astea? Așa? Ce, avem rundă cu piscină? Nici nu o să mai întreb nimic. Ce fac? Ce-a făcut? A fost o go to first, a play, the time to fight. Jucă pe single player? Ce e asta? Și a tras cu varza. 3 sărinei. Și ce truc va fi? Nu va fi niciun truc. Era așa. Mă, ce fac astea? Oh! Nu. Oare merge pe ăsta? Hai să vedem. Doamne ajută! Nu mă lasă! Nu-i corect! Așa. Și... Nu acolo! I-a dat one shot.
să vedem. Vom pune aici. Vom pune asta. Vom pune și asta. Și... Hai că o dăm bine. Așa. 7 sorinei. Și... Voi. Nu! Nu! În sfârșit! Finally! Așa. Și... Ce-mi dă? Ce? Ce-i asta? Oh! Și ăsta e laser bean. Ăsta e wintermelon. Da. Chili pepper. Și snapdragon. Wintermelon is coming. Oh, așa da. Cam atât a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și dacă și scrieți-mi în comentarii dacă mai vreți și alte episoade. Pa, pa! Oh, da, am uitat să vă arăt și animația asta, că ceilalți vor să zboare pe lună. Vai de capul meu. Subscribe now.